Salut și bine v-am găsit la un nou episod din GTA San Andreas și, nu știu, m-am gândit să încep cu voi misiunile și să vă învăț toate chestiile care pot, nu știu. Deci, să trecem la treabă, să începem să facem prima misiune. Când CJ merge acasă la el și observă prin nerăbdare și cum să mă exprim, nu știu, că și-a pierdut mama și vrea să-l omoare pe Big Smoke, fratele lui, care află la un moment dat, ultima misiune, că Big Smoke e un infractor și l-a trădat toată viața și îl omoară ca prin minune. Și acum intrăm în casă la Big Smoke. Bine, care casa mea. Și observă că... Acum vine intrată Big Smoke, sigur. Nu că aminte chestia. Și aduce aminte de maică-sa. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill! CJ. Oh, my dog! What's up? Hey, baby. You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom. Nu știu, și aș vrea să începem să facem câte 5 misiuni la fiecare episod. Și dacă dați un like, postez în fiecare zi un episod la câte 5 misiuni. Un like, puteți să vă abonați. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. Follow my lead. Takes you back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. Și cât timp fac misiunile astea și toate astea, aș vrea să încep să fac... să nu scriu niciun cod, nici de viață, nici de nimic. Ia că poate dacă mă pun în spatele lor, nu mai au ce-mi face. Așa, și acum dă-i. Dă-i, ticule! Bagă mare! Haideți, mă! Viteză! Au! Bine, eu dacă am început acum să fac din nou la început misiunile și așa, eu când făceam misiuni aveam arme și îi împușcam și terminasem. Scriam codul ăla de arme și gata. Hai, mă! Shit, a baller's car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker. You just a liability, CJ. Why you bother coming back?
Oh. Straight back into the game, right, dog? Wasn't this bad before you left? Alright, gang. East Coast got you all thinned out, home. Cred că facem 5 misiuni, că parcă e prea mult într-un episod. Cred că mai bine am face, nu știu, să vedem, fac misiunea asta și pe aia apoi cred că începem să facem câte 2. Să vedem cam cum, na. Holy smoly. Nu știu dacă ați observat, dar am mai postat un episod în care 5 lucruri care poți să le faci în GTA care sunt mechere, într-un fel, nu, pentru început, așa. Te plimbi cu diverse mașini, motociclete, bărci. Eu în ăsta am plimbat cu un mașină de curse, o barcă, un motor. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who gangsta. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? Da. I ain't sure. Thought I might stay. M-am zis, pentru început puteți da un like, să vă abonați Man, I won't let you pentru mai multe episoade. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. Dacă am multe like, dacă am like-uri și dați like și vă abonați, pot să postez și din GTA multiplayer. Hai să mergem să salvăm. E că ce rost are să salvăm dacă mergem și mai facem o misiune? Ah, da, pentru început trebuie să salvezi. Vedeți, eu am mai multe misiuni. Sunt destule. Hai să începem pe... Da. Și hai să facem și a doua misiune. Asta nu mai știu cu ce era. Așa, mă rog, hai. Ah. Și dacă vreți, eu pot să țin să vedem ce vorbesc ei și cum așa, dar dacă nu vreți, nu mai scriu, dacă nu... Dacă doriți să las să vorbească ei aici până își fac, până vorbesc. Și dacă nu vreți, scrieți în coment da sau dacă nu, nu. Momentan nu știu cât va ține un episod, 10, 15, 20 de minute, depinde de misiune. De misiuni, de fapt, că dacă vor fi câte 2... A, da, și spune și asta câte misiuni ați vrea să fac, cu 2, 3... A, e asta în care trebuie să faci cu spray-ul de la boschetarii ăștia. Așa, parcă. Cred că o să-mi cumpăr o tastatură nouă. A, ba nu, aici mă tun, după aia trebuie să-l împuși pe ăla de la pizzerie. Mi-am adus aminte. Sit yourself down, CJ.
Nu știu. Ia să vă pas. Să lăsăm pază, mi-mi place. Gata, nu mai stau. Shit, I told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. You know where you at, fool? Da. Here's a blend of cheese and fat, sir. Nice and cheesy, does it? This pizza parlor's Uși că vine nebunul ăsta. Iată iese cu un shotgun din... What you waiting for, fool? Cum am zis? Take us back to the grove, motherfucker. Și dacă vreți, v-am mai zis, jucăm și GTA San Andreas multiplayer. Dacă se strâng like-uri, câteva like-uri acolo. Câțiva abonați pe canal. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Și cred că astea sunt câte 2 misiuni momentan facem într-un episod. Și cu timpul vom vedea dacă ce vreți și voi și așa vom face mai multe misiuni sau ce vreți voi, cum vreți. No, cam atâta. O zi bună, cu voi a fost CJ.